Bun găsit! Cu această ocazie voi pregăti o ciorbă cu perișoare vegane. Pentru ciorbă avem nevoie de o ceapă, un ardei, 2 morcovi, o bucățică de țelină și 5 cartofi. Pentru început, voi toca ceapa mărunt, ardeiul îl voi mixa la blender, un morcov îl voi da pe răzătoarea mică și împreună cu ceapa le voi căli cu un pic de apă și un pic de ulei și puțină sare, iar celălalt morcov, cartofii și țelina le voi toca mărunt și le voi pune la fiert. Când legumele sunt gata, voi potrivi de sare, voi adăuga borșul și bulionul, ardeiul care va fi tocat, iar la final, în ultimele 10 minute, voi adăuga perișoarele. Pentru perișoare avem nevoie de 8 linguri de orez bine spălat, un cățel de usturoi și o jumătate de ceapă. Le vom toca și le vom pune împreună la fiert cu orezul, cu o cană și jumătate de apă, la foc mic. Când este gata, îl vom lăsa să se răcească complet. Apoi vom transfera orezul răcit într-un bol mai mare și vom amesteca cu ingredientele următoare: 10 bucăți de nucă măcinată, 3 linguri de făină, 4 linguri de griș, sare, o lingură de semințe de in măcinate, o lingură de tărâțe de psilium măcinate, o lingură de fulgi de drojdie și 4 linguri de pezmet și puțin coriandru măcinat. Puteți pune și alte condimente la alegere. Atenție! Nuca, dacă este prea multă, perișoarele noastre se vor desface la fiert din pricina grăsimii lor. Și voi adăuga și puțin sos de soia. Acestea sunt ingredientele pentru perișoare.